Eu vă las, prieteni, cu acest joc acum. Ne vom mai juca acest joc. Până la viitoare, la vedere, prieteni. Nu uitați să ne vedeți la următoarea. Ne vedem pe viitor. One eternity later. Ei, salutare, prieteni, eu sunt Nevăstuica și m-am întors. Și data asta chiar m-am întors și promit că nu o să mai plec până când treaba asta nu se împută de tot. Așa, în primul rând vreau să-mi cer scuze pentru că am existat timp și pentru că nu meritați asta, pentru că ați fost o audiență super plăcută și super bună mereu, adică mereu m-ați susținut și m-ați făcut să mă simt bine cu mine și mi-ați dat încredere în mine. Dar eu am fost prost și am plecat, recunosc, e vina mea, adică nu aveți voi nicio vină, nu e vina al cuiva, nu dau vina pe nimic, e vina mea, a fost pur și simplu vina mea, a fost o alegere pe care eu am făcut-o, nu o regret pentru că am făcut o groază de lucruri în perioada asta în care am lipsit de pe YouTube, dar regret faptul că nu am dat o explicație măcar. Acest video nu e menit doar de explicație, e menit să vă spună că mă întorc și că o să fac din nou ce făceam înainte cu voi. Și vreau să vă spun că am evoluat ca persoană și acum aveți poate ce învăța de la mine. Înainte poate n-aveți ce învăța de la mine, adică nu eram o persoană atât de interesantă sau așa. Eram pur și simplu un copil care se juca. Recunosc că acum 2 ani eram copil când m-am apucat de chestia asta. Dar acum am crescut și puteți să învățați mai multe lucruri de la mine decât învățați înainte. Ca explicații, nu știu ce aș putea să vă spun. Faptul că m-am angajat și am muncit și nu știu, am muncit multe, vreo 3 locuri de când am plecat de aici. Și pot spune că am învățat multe chestii. Am fost ospătar, am fost barman, am lucrat și la McDonald's și pot spune că au fost experiențe plăcute. Asta e important în viață, adică au fost experiențe din afara ariei mele de cunoștințe. Adică, na, eu fac facultate de jurnalism, da? Știu să scriu un articol, știu să fac videouri, știu să fac chestii de genul. Dar nu știam că pot să fac și ce am făcut astăvară, adică lucruri cu mâinile, înțelegeți la ce mă refer, ospătar, chestii. Și pot să spun că m-a ajutat foarte mult să evoluez ca persoană, să cunosc persoane noi, să am experiențe noi. Este important să faceți lucrurile astea în viață, pentru că apoi o să faceți acel job oricum toată viața pe care vi-l alegeți. Adică e frumos să ai așa, să poți să faci mai multe lucruri, să ai o diversitate în activități. E obositor să vorbesc cu voi pentru că n-am mai făcut asta de mult. În primul rând, cred că observați părul, este puțin verde, puțin alb, puțin mai multe culori. A fost trendul acela astăvară cu părul alb și mi l-am făcut și eu. Mi-a ieșit un verde, prima oară mi-a ieșit un galben pui și era foarte ciudat să ies pe stradă așa, mi-era puțin rușine să ies așa pe stradă. Dar acum este o culoare care îmi place și vreau să mai las să crească puțin, nu o să mă tund încă. Alt lucru, mi-am făcut tatuaj. O să vi-l arăt acum într-un video, în video, doar că o să vă arăt o imagine cu el. Apoi o să stăm să-l examinăm, să vă explic care e treaba cu el, de ce l-am făcut, ce semnifică el pentru mine și toate întrebările acelea pe care ți le pune persoana când îți faci tatuaj, adică știi la modul: "Hei, de ce ți-ai făcut tatuajul? Pula mea, ce semnifică pentru tine? Adică ești sigur că vrei să-l ții toată viața pe tine?" Și chestii de genul. O să vi le explic pe acelea, dar în alt vlog, pentru că acum este vorba despre alt lucru. Ce pot spune este că în acești 2 ani am, acest un an jumate cât am lipsit, ceva de genul, cât a fost, cam atât a fost de când am lipsit. Am cunoscut persoane noi, am pierdut persoane din viața mea, adică nu pot spune că am pierdut, au plecat persoane din viața mea. Au apărut alte persoane care poate și acelea au plecat sau care poate au rămas și care poate o să rămână pentru tot timpul. Însă ce am realizat este că nimic nu este stabil, adică la modul, mereu persoanele vor pleca și vor veni din viața ta, sunt foarte puține persoane care rămân toată viața acolo. Dar sunt multe care pleacă, înțelegeți? Și e important să știți că dacă o persoană pleacă din viața ta, este pentru că așa trebuie să fie. Pentru că ai învățat tot ce ai avut de învățat de la ea și a plecat mai departe. Rolul unor persoane este doar acesta, să rămână în viața ta cât ai de învățat de la ele. Pentru că apoi, dacă rămân în viața ta și nu mai ai ce să înveți de la ele, nu mai are niciun scop relația. Adică relația de prietenie, de iubire, de ce vreți voi să fie. Nu mai are niciun scop. Pentru că trebuie să înveți, trebuie să crești cât trăiești, adică să crești ca persoană, nu în înălțime sau în burtă. Oricum, nu mi-am pierdut încă simțul umorului, cred, sper, o să-mi spuneți voi chestia asta în videourile care o să apară. Da, mi-am mai crescut barba, nu mai stau așa de spun cum eram înainte. Mi-am mai spus probleme și, în al doilea rând, nu mai am atâtea probleme cu mine. Înainte mi-era rușine de mine sau poate de cum arăt sau de cum sunt. Acum sunt mult mai liber în gândire. Da, și asta e o siringă, o să vă explic mai târziu ce, că ea nu bag în venă sau ceva de genul. Oricum, cam atât am avut să vă spun. Vă mulțumesc mult că m-ați ascultat în primul rând, dacă m-ați ascultat până aici. Și o să încerc să mă revanșez. Vă promit că o să ne întoarcem la normal și că totul o să fie bine și eu o să mă revanșez și totul o să fie frumos, ok? Și cam atât cu acest video, prieteni. Nu uitați că ne vedem în episodul viitor și în toate videourile pe care le vom avea de acum și toate chestiile amuzante pe care le vom face de acum. La revedere, prieteni!